Și bine v-am regăsit la un nou clip. Astăzi vă voi arăta cum să vă băgați mașini în Bus Simulator Indonesia. Așa. Vă duceți jos de tot, dați download. Vă duceți aici. Așa, stați puțin. Dați aici. Revin după ce se descarcă. Gata, s-a descărcat. Trebuie să aveți arhive. Așa, vă țineți apăsat pe el de copii, vă duceți aici, îl puneți și gata. Și stați puțin să mai băgăm copii, bullshit mods. Gata. Faceți așa. Vă duceți aici și stați puțin. Revin după ce intru în joc. Gata. Vă duceți la garaj. Eu am mai multe. Uitați, Aventadorul. Și stă să vedem unde e M6 la acela. Mă, ce? Stați puțin. Gata, cred că am rezolvat. Revin după ce intru în joc. Gata. Vă duceți la garaj și stai să vedem. Uitați. Ce frumos e. Ia stați că vreau să vedem cum este. Uitați să dați și un like, să subscribe. Da, mă, păi zic, mă. Așa, nebunul. What? Ce bă? Băieții, ce e cu avionul? Ce e cu helicopterul ăsta? Trebuie. Auziți-l cum face. Decolez cu ăsta. Hai să ne jucăm și cu Aventadorul. Revin. Așa. Am revenit. What the hell? Și să-mi crească mie floarea soarelui. Mamă, băieți, băieți. Da, eu am floarea soarelui și îmi crește. Băi, deschide ușa cu... Bă, vom face o românească. Am votat ceva. Avion. Uite avionul ăsta. Fac avionul ăsta de bun. Și acolo. Și acolo. Da, mai Aventador. Mare și pe purci. Poți să-ți angajezi lucrători. Uite cum mergi. Să zici că e mașină direct de off-road, băieții. Da, cam atât a fost și cu aceste video. Nu uitați să dați și un like și subscribe.